Salut! Astăzi am bucuria să vă prezint a treia carte în cadrul proiectului meu cultural, Manual de Branding Personal de Dan Schobel, apărută în anul 2015 la editura Maltea. Am cumpărat-o recent de la Bookfest 2016 și am citit-o cu mare plăcere. Este o carte captivantă și foarte utilă. Se găsește în librării și poate fi comandată și pe internet. Câteva cuvinte despre autor. Dan Schobel este expert în cariere și locuri de muncă, chiar dacă nu are zeci de ani de experiență. El aparține generației Y, așa numiții mileniali, tineri care s-au născut după 1981. Este fondatorul Personal Branding Blog, inclus în clasamentul Forbes, Top Website for Your Career, și desemnat cel mai bun blog pentru viața profesională de către cei de la Career Builder. Cercetările, observațiile și sfaturile sale au apărut în reviste ca Wired, pe CNN, la USA Today, la Nightly Business Report, revista Elle și multe altele. A ținut cuvântări în cadrul câtorva din cele mai prestigioase companii ale lumii: Google, Fidelity, IBM, Time Warner, Citigroup, Siemens, dar și în universități ca Harvard, Stanford, Cornell și MIT. Imaginea pe care o ai, abilitățile pe care le-ai dobândit și reputația transmit celor din jur o poveste, a ta personală. Care este brandul tău? Cum te percep colegii? Dar șefii sau partenerii de afaceri? Cum să-ți construiești un brand personal care să-ți pună în evidență punctele forte și unicitatea, să te ajute să fii remarcat și să transmiți în exterior ceea ce știi că te reprezintă? Iată ce spune Jack Canfield, coautor al bestsellerului Supă de pui pentru suflet și al seriei Principiile succesului. În această carte remarcabilă, Dan Schobel îți oferă toate resursele, sfaturile și inspirația de care ai nevoie pentru a prelua controlul asupra propriei cariere și a avea succes la locul de muncă. Citește-o dacă vrei să-ți împlinești visurile și să te și distrezi în timp ce o faci. Iată ce spune Daniel H. Pink, cel mai bine vândut scriitor din topul New York Times, autorul lucrărilor To Sell is Human și Drive. Manual de branding personal este lectura perfectă pentru acei tineri care abia încep să muncească de adevăratele sau pentru veteranii care vor să-și actualizeze stilul de joc. Haideți să vedem și câteva titluri de capitol. Viitorul ești tu. Abilități practice. Fii mai mult decât scrie în fișa postului. Abilități interpersonale. Fă ca fiecare impresie să conteze. Abilități în sfera online. Folosește social media în avantajul tău. Fă-te cunoscut, fără a fi luat dreptul nemernic obsedat să promoveze. Ce caută managerii când trebuie să decidă pe cine să promoveze? Dezvoltă relații cu diferite generații. Construiește-ți rețeaua de contacte la slujbă și dincolo de ea. Transformă-ți pasiunea într-un nou loc de muncă. Indiferent ce vârstă aveți sau cât timp a trecut de când v-ați început cariera, manualul de branding personal vă va ajuta să evoluați. Sunt Cosmin Niță și vă invit la lectură. Mulțumesc pentru atenție!